La Arca, pentru noi este o zi specială. Astăzi inaugurăm a doua fabrică. Pentru cine nu știe din sală, noi mai avem undeva la 200 de metri mai jos o fabrică de automatizări industriale, unde producem utilaje industriale automatizate pentru industria automotive, aviație și în ultimii 2 ani am făcut și pentru curierat, pentru sistemele de sortare și cântărire dinamică. Producția noastră începe de la concept, proiectare, design, fabricarea pieselor mecanice, asamblare electrică, mecanică, software-ul industrial și, bineînțeles, punerea în funcțiune și mentenanța ulterioară.